Băi, nu conta, mă, frate, ești nebun la cap, nu știu. Voi nu înțelegeți, mă, cum am trăit noi, ăștia. Bă, noi nu aveam nimic, mă, oameni buni. Noi pe vremea aia, noi n-aveam nimic. Când eram copii, noi ne bucuram la 10.000. Atât. Noi mâncam eugenii cu farine, n-aveam toate nebunele astea care sunt acum. De-abia găseam o mingea de fotbal și pe aia o coseam ca să ne jucăm cu aia de 50.000 de ori. Ne jucam fel și fel de jocuri. Băi, era sărăcie, fraților, mâncam aș gura voastră. Era sărăcie că și așa n-aveai ce să faci. Dar bine, dacă n-ați trecut în vremurile alea, degeaba vă spun despre chestiile astea. Eu n-am avut telefon, am avut telefon tocmai în clasa 8-a. Am avut în clasa 8-a telefon și am avut un Siemens A75. Calculator tot prin clasa 8 am avut, Pentium 2. Țin că aveam calculator gen pus pe centrală, știi? Nu aveam toate chestiile astea care sunt acum. Era vorba, bă, că erau salariile mici, dar banii însemnau ceva. Adică părinții mei câștigau bani. Sunt Giurgiovean, jet be jet. Mulți spun, domnule, că Giurgiu e la țară, că nu știu ce, că la țară, că cu tare. Băi, frate, în primul rând m-am născut în Giurgiu și Giurgiu este oraș. Dar am crescut în mare parte și am copilărit în mare parte la țară, pentru că în vacanța de vară noi toți plecam la țară. Pentru că la țară veneau toți copiii, că era din București, că era din Galați, că era din orice parte a României, ne strângeam toți și acolo ne făceam copilăria mai frumoasă. Nu contează că, domne, că pe vremuri, nu știu cum mai e acum, știi? Dar pe vremuri, bro, dacă erai născut la țară, deci erai ultima speță. Dacă erai crescut la țară și aveai vacă și nu știu ce, mamă, și erai ultima speță, ai înțeles? Că, domne, că de ce ești crescut la țară? Păi la țară, nebune, te distrezi, dă morești, nebun la cap. Visul nostru care era, ca și copil. Bă, frate, eu aveam neamuri la București. Unchiul, mătușa mea, fiind din București, cu tare, veneau din București, de ziua mea și mi-aduceau de la... Deci, bă, visul nostru, ca și copil, era gen să mâncăm de la Mac. Mie unul îmi plăcea, ca să înțelegeți, frate, eu vă spun sincer cum eram eu. Mie îmi plăcea rău de tot să vin la București la un chimiu și să mă plimbe cu tramvaiul, să nebuni la cap. Că noi nu aveam tramvai în Giurgiu, pe vremea aveam căruțe, sunteți nebuni la cap. Și îmi plăcea să mă plimb cu tramvaiul, dar toate culorile posibile, ați înțeles? Că erau tramvaiele alea pe culori, dacă știți voi. Când eram mic, erau tramvai, era roz, albastru, roșu, mov, negru. Erau tramvai pe culori. Și eu copil îmi plăceau culorile alea, îmi plăceau tramvaiele, îmi plăceau alea, ești nebun. Giurgiu este un oraș mai liniștit și visul nostru era să ne mutăm la București, să ajungem la București. Și ne făceam gașcă și hai să vedeți ce am făcut odată, fraților. Odată ne-am strâns toți, Duții, Vasile, toată nebunia, Relax, Red, toți nebunii, fraților, să mergem la București. Eu am luat acasă, mâncam și gura voastră cârnați, ați înțeles? Eu am luat cârnați, el a luat brânză, el a luat nu știu ce, el a luat pâine, el a luat și am plecat la București 3 zile în excursie noi, știi? Dar noi am plecat cu gândul că plecăm la București, n-am plecat cu gândul pe unde dormim, unde alea, că tâmpiți, ați înțeles? Și am plecat la București. Marea realizarea unui giurgiovean pentru mine, eu vorbesc în numele meu pentru toți giurgioveni, era să ajungem la București. Băi, când era la București, așa realizare erai, măi, omule, spui că am trecut oceanul și ajungeam la București. Și acum când ajungeam la București, fiți atât, luați-o pe asta. Eram așa, ia uitați-vă. Eram eu pe o stație de tramvai. Ia uite. Și venea Duții. Neagule, întreabă unde suntem. Unde suntem, Duți? La București! La București! Am ajuns la București! Și am ajuns la București, mâncam vaș gura voastră, ce credeți? Ce credeți? Cum am plecat cu trenul, fraților? Am mâncat toată mâncare. Că rupți în gură de foame, că nu mai mâncasem, nu știu ce. Ne-am mâncat mâncarea. Păi exact când am plecat, gen ora aia care era pe drum să ajungem la București, ne-am mâncat toată mâncare. Și am dat seama, Caterinca din aia după tren, mi-a băgat Duții mânarul în nas, ăla, nu știu ce, m-am trezit cu o bală din aia, râdea tot trenul de mine, că aveam o bală din aia și că era pânză de păi, că era Spider-Man. În fine, ajungem la București, mă, fraților, ne punem pe bănci acolo în București, dormim o noapte, dar am înghețat de frig la București, toată lumea voia acasă, mă, oameni, nu mai avea ce să mâncăm. Că noi am ajuns la București, dar nu mai aveam dracu bani. Deloc! Bine, pe vremea aia se mergea cu nașul. Și a rămas în București, mă, oameni buni. Și acum ce credeți că am făcut? Doamne, să mărite Dumnezeu brună, mi-e rușine să o zic. Dar asta s-a întâmplat. Acum am rămas în București pe bune, că nu mai avea cu ce să ne întoarcem acasă. Și am început să facem 3 cu 3. Era 3 pe parte, să cerem bani să ne întoarcem acasă, mă, să ne punem la cap că am rămas la București. Păi, am ajuns la București, dar să ne întoarcem acasă la Giurgiu, nu am mai avut bani. Băi, fraților, mi-era o rușine, erau aia pe partea cealaltă, băi, se duceau la oameni și făceau. Să rămână,
Bună ziua, să nu la doamnă, nu vă spărați, să-mi dați și mie un leu să ne întoarcem noi acasă la Giurgiu, că am ajuns la București, dar să ne întoarcem acasă. Și eu eram mâncați și... Deci eram 3 pe parte, 3 pe partea cealaltă. Și ea se uitau la noi, că gen am convenit de comun acord, fiecare să cerem bani ca împreună să strângem bani să ne ajungem acasă la Giurgiu, ați înțeles? Și eu mă duceam că mi-era rușine să mă duc să cer la oameni. Bă, dați seama, să te uiți la un om pe stradă să-i cer. Dă și mie 10.000 să mă întorc înapoi și nebun la cap la Giurgiu, că am plecat la București. Ce credeți, mă duceam la oameni să vedea după partea aia când făceam așa, nu știu ce. Făceau, ia uite bă, neagu, cere bani. Eu mă duceam la oameni pe stradă, nu fost supărați. Cam cât este ceasul? Știi? Că mi-era rușine să zic, dați-mi și mie un leu. Pe bune. Sunteți nebun la cap? Da, bă, fraților, mâncava și gura voastră și de atunci cu București ăsta ne-am jurat toți, zic, băi, dacă plecăm la București, nu mai plecăm fără bani, strângem bani și plecăm la București, că stăteam ești nebun la cap la romană, la Mec și ne uitam la ea cum mănâncă. Băi, deci băi, ultima speță ești nebun, eram rupți în gură de foame, am ajuns la București, ne uitam la alții cum mănâncă. Eu stau cu Andreas, dar m-am mutat în Rahova, un cartier care toată lumea spune că, băi, domne Imogene, te-ai mutat în Rahova, bă, frate, deci credeți-mă. Acum nu mai pot să mai ies noaptea târziu gen pe afară, dar când de vreo 4 luni de zile de când sunt mutat, nu mi s-a întâmplat absolut nimic. Deci Rahova mi se pare că e un cartier mai pitoresc așa român. Da, adevărul că dimineața, mai auzi niște din alea, dimineața, oricum de dimineața trece Gianni pe la ora 8, nu știu cine Gianni de Rahova, pe la ora 8 și o face pe asta. Ha, să moară familia mea, sau am găsit în geanta ta, va, la 8 după aia la 12, cât să moară familia, să mai asta e Rahova. Dar e bine, bă, total e bine, ești nebun la cap. Și eu sunt din Giurgiu, bă, o să revin în Giurgiu acum să mă duc să mă văd și eu cu aia mică din sărbătorile alea, să dă Dumnezeu să le lasă ăștia să ieșim în casă, să ne vedem și noi rudele familiei, să le online offline, să-l mai văd și eu pe tata. Că ultima oară când m-am dus acum, când am fost cu vreo lună de zile, să iau niște pături, niște haine, niște alea nebunii, era tata, deci tata, bă, nu vreți să știți, mă, povestea cu tata, cu vecinul. Când am ajuns Gogule în cartier, pe la vreo 9 așa, bam, online offline, urc sus, bine că nu urc jos, Imogene. Așa ajung la 7 acolo online offline, am niște fotoli, știți, la mine acolo la etaj. Cine credeți că era? Tata cu ciontul, tata cu vecinul. Mâncava și gura voastră, de ce credeți că se certa? Dă-n al doilea război mondial. Ăla ține cu Franța, ăla ține cu nu știu cine, ăla și se ceartă. Băi, dar se ceartă până la 1 noaptea, până se face somn și se culcă. Bine, tata dorme pe scară, dar asta e partea a doua. Bineînțeles că l-am găsit pe tata dormind acolo pe scară online offline, se certa cu vecinul așa. Am intrat, s-a trezit tata toate cele bune. Mâncava și gura voastră. Știți cât de greu e să nu poți să-ți faci o femeie că sforăi? Bă, de ce mi-e dor cel mai mult și mi-e dor rău de tot de maică-mea și de taică-meu de glumele între ei? Maică-mea cu taică-meu sunt niște tipi așa mai open. N-ai cum, bă, cum. Am o familie minunată și taică-meu e altceva, mă, frate, ești nebun la cap. Taică-meu e altceva. Deci n-ai cum să nu... Să stai în casă acolo la mine, ești nebun, dar bine, mă. Nu poți să stai cu maică și cu taică tu, ești nebun la cap, trebuie să stai cu Andreea. Deci eu am plecat de la maică mea și la taică și stau cu Andreea să moară familia, aceeași chestie, ești nebun. O bată mama, ai casă la Dunăre. Așa, și povestirile alea între ei, ești nebun. Băi, taică-mi cu maica mea, stai ceva. Băi, să uită mama cu tata la telenovele, dă muriți. Și la final se ceartă că l-a mai jucat într-o altă telenovelă. Ba nu că Miguel Fernando Rodriguez a jucat în aia, Salome, că a jucat în aia, a jucat, băi, am o familie. Eu am întrebat-o pe mama și știți noi ăștia care suntem mai nebuni? Că încercăm să, băi, știți, sunt ăia care Tăceu Zănoanu sau ăia vechi rău de tot, că ați văzut filme cu din aia, ești nebun la cap cu săbii din alea puternici, care vrea să-și caute identitate. De unde a venit? Și eu am încercat să-i întreb pe ai mei, mă frate, de ce sunt eu atât de nebun? Mamă, tată, de ce sunt eu atât de nebun? Am vrut să-mi aflu identitatea, să mă regăsesc, exact ca în filmele alea eu, Tăceu Zănoanu, să-mi aflu, bă, de ce s-a întâmplat să fiu așa pentru părinții tăi? De ce sunt eu pentru părinții tăi și nu sunt și eu să stau frumos pe scaun așa și sunt nebun rău de tot? Și am întrebat-o pe maică mea, zic, mă, mamă, acum că mai vorbeam și noi, ce s-a întâmplat de sunt eu așa nebun? Păi nu știu, Marius, că sunt mai multe motive. Și zic, păi care sunt motivele, mamă? Spune-mi-le și mie. Mâncava și gura voastră, auzi istorii. Când eram în burtă la mama, în 7 luni, a căzut tata cu mama, deci fiți atenți, făcea stopul la, nu știu de unde vrea, trebuia să ajungă la Clejan și a venit, i-a luat vitaja de căcat. Și am căzut cu vitaja de căcat, mâncava și gura voastră, a făcut vitaja de căcat, accident, când eram la burtă la mama 7 luni. Poate să fie acolo. Poate să mai fie în momentul ăla când
Mamă, stai că când primești donații de nări. Băi, cum mă, ești nebun la cap? În 7 luni de zile să cad cu vitaja de căcat. Voi sunteți stăpiți la cap, am avut accident de mic. Deci am avut fel și fel de istorii din asta, ești nebun la cap, online, offline, eu cu astea. A, ce pune bunile, că toată lumea, băi, toată lumea mă face, zici, sunt obișnuit cu chestiile astea. Mamă, ești prea retardat. Mamă, ești prea nebun. Bă, dar avem fiecare dreptul de a face absolut ce dorim să facem, atâta timp când nu facem rău societății. Cu ce fac eu rău societății? Că sunt eu nebun. Mie îmi place să distrez lumea, să mă simt bine. Gândiți-vă că din clasa 1, deci din clasa 1, efectiv, noi aveam combinezoanele alea în care ne îmbrăcam, ești nebun la cap. Deci eu, când mă îmbrăca mama, ești nebun în costum, zici că eram cocoș de ăla, dacă nu cocoș. Deci că eram curcan de la, ați văzut cum are curcan de la cu gâtul gol? Deci băi, n-aveam nicio noi, ești nebun la cap, eu din clasa 1, dar eu din clasa 1 știam că până la vreo 20 ceva, dar nu o să am nicio prietenă femeie, nimic. Nu știu câți dintre voi erați obligați să vă tundeți într-o stil anume de părinții voștri, dar eu știam că nu o să am, ești nebun la cap, prietenă, pentru că mă tundea mama castron. Băi, mă cavași gura, ce înseamnă castron? Deci înseamnă, uite așa de aici. Deci, băi, aveam păr de căsus aici. N-avea nicio treabă, mă, când intram. Deci când intram în clasă, chit că întârziam, calea, salutăm colegii, nu mă băga nimeni în seamă. N-avea nicio treabă. Și gândiți-vă că până în clasa 4 deja aveam mustață. Deci era mură rău de tot. Nu că acum aș fi mare frumos, era mură rău de tot. Mi-a trebuit ceva ani de zile să fac o prietenă, să crezi mare rău de tot, să mă împing după una după stată, să-mi cer scuze, ea să-și ceară scuze în același timp și să ne combinăm. Că altfel n-aveam nicio șansă, mâncam aș vrea să fac prietenă. Da, cred că am fost ultimul de clasă care și-a făcut prietenă. Era mură rău de tot, mă, n-avea nicio treabă. Și am încercat toate modalitățile, trimitea scrisori de dragoste. Nu, urât rău de tot, ultima speță. Păi vă dați seama, mâncam aș gura voastră la 13 ani, eu aveam mustață. Băi, vă dați seama, copil bătrân cu mustață? Băi, eram un rău de tot, mă, deci gândiți-vă că la 13 ani aveam mustață și mi se spunea Charlie în cartier, ați nebunit, Charlie Chaplin, la 13 ani aveam mustață ca Charlie Chaplin, ați nebunit la cap. Ultima speță, mă, eram un rău de tot, mă, ești nebun. Și după aia, fiind urât așa, am început să mă regăsesc. Și cu cine m-am regăsit eu fiind mai urât așa? Bine, neavând minte, nematurizat, nealea online offline, am început să mă bag cu dănaia. Cu rocker dănaia, oameni înțeleși. Oameni din aia renegați de societate. Și eram de la așa, ești nebun la cap. Ia uite cum eram. Eram de la așa, ia uite. Missing my days are before you. Yeah. I don't believe. Eram, stăteam cu picioarele, uite așa, mâncam aș. Deci eram de la renegatul societății. Iau. Așa eram. Mergeam pe stradă, nu băgam pe nimeni de seamă, eram renegat o societate, n-aveai mă treabă cu mine, ești nebun. A fost singurul meu prieten, așa online offline, zic, bă, să-mi fac și o gagică să-mi fac asta online offline, să-mi fac una din asta, o rocăriță din asta. Mâncava-și gura voastră, am cunoscut adevărat o fată din asta. Și m-am dus la ea acasă, că eram așa, online offline, m-am dus la ea acasă și eu ascultam, frate, Linkin Park, Metallica, Nirvana, toate trupurile astea, indie rock, pop rock, adică ascultam rock, știi? Și am ajuns la una acasă, mâncați-și gura ta, avea, ia uite, cu Rihanna, postere cu Rihanna, cu Michael Jackson, cu Backstreet Boys, cu alea. Păi ce dracu rock ascult fata aici? Nebuna drachiului care ești. Ce dracu rock ascult tu aici, mă? De când Michael Jackson e rocker? Hă? N-aveai treabă, ești nebun. Și la noi era chestia cu aia, n-asculți manele, băi. Deci, băi, rockerul nu ascultă manele de cease de când nu mai ești pe pământ, ești nebun. Păi duții, gândiți-vă că duții, dacă îi puneai manele în mașină, s-a aruncat de mașină, nu contează că ai 200 la oră. Bă, s-a aruncat de mașină, ești nebun la cap. Deci duții dacă apărea vreo reclamă sau ceva la televizor la unul în casă, mamă, dă manele, bă, zici că intră satana în tine ești nebun la cap, bă, până la urmă e un stil de muzică. Da, așa eram crescuți noi, bă, eram manele. Nu aveai nicio treabă, mă, dacă asculți manele, gata, erai pai, ești nebun. Păi gândiți-vă că Măsamarea lui Duții, la 98 de ani, se uita pe Eurosport, la Formula 1, sunteți nebun la cap. Bă, și îți dai seama, având gașca asta, ești nebun la, că era Bulă, era Vasile. Hai să vă spun de ce n-am avut niciunul prieten. Era Vasile. Care era Vasile cu... Mai pe mă, mare rom! Hai, floci! Ia uite, mă, ce magazin de căcat ai! Mai avea nebunia cu foarpe, ca știa buzunarul, deci Vasile exclus. Vasile nu avea cum să-și facă iubit. N-avea, deci, într-o minune dumnezeiască, n-avea cum. După aia era Bulă. Era Bulă, mâncava-și gura voastră, care era Bulă, știți ce v-am spus, Bulă? Stătea Vasile odată, băi, vă jur, deci stătea Vasile odată, stătea, uite așa. În spatele nostru era o casă. Și stătea Vasile așa. Și uite pe Vasile. Ce dracu a început să picure așa, mă, ia uite. Băi, neagule, tu vezi că picură, mă? Tu nu te picură, dai ca în picături calde, așa e, picături calde faci. Dar ce picură?
În spate, sus, pe casă, bulă, să pișa la în cap. Deci n-aveai, mă, nicio sean. Deci bulă exclut. Bulă îl dă și pe ăsta, n-avea cum să. După aia era Duții. La Duții, mâncava-și gura voastră. Duții? Din start n-avea cum să aibă prietene. Deci n-are nevoie de cuvinte, ăsta era Duții. După aia eram eu, deci cu Duții n-avea nicio șansă să se facă el prietenă vreodată în viața lui, că n-avea cum, era imposibil. Nu avea, frate. Așa, și n-avea cum Duții să-și facă vreodată prietenă în viața lui, că n-avea cum mâncava și gura voastră. Erau, știți, după cum bine știți, erau două anturaje. Anturajul de la tine de la bloc unde stai în zona respectivă și anturajele din oraș. Așa, și v-am spus, erau două anturaje, anturajul ăla din oraș și anturajul de la tine de la bloc. Și anturajul la mine de la bloc, deci gândiți-vă, aveam două scăpări. Duții, bulă, Blue, mâncați-și gura ta cu toți ăștia. Așa, și anturajul meu, care era format din Borș. Care Borș? Știți povestirile cu Borș. Era Borș. Te duceai la magazin, Eugenie, venea Borș la tine. Îmi dai și mie jumătate de lege? Nu. Te trezeai cu mare piatră în cap, să-ți ia săget în cap, ajungi la spital, ăsta era Borș. Deci Borș dătea, băi, deci Borș era judecătorul cartierului, copilul problemă. Dacă făceai și îl deranjai cu ceva, bă, nu contează. Erai cu măta cu tactul de mână, n-aveai, stătea cu piatra în cap. Ăsta era Borș. După aia făcea stătea cu piatra în cap. La modul ăsta. Deci ăsta era Borș. După era ochilaristul. Cu ochilaristul n-aveai ce să faci, mâncava gura voastră, pentru că ochilaristul era genul domn. Bă, al dracu orice făcea, bă, spărgea geamul, răsturna mașini, orice făcea în cartier, după aia când venea măsa era așa. Și venea măsa. Cristi al meu? Cristi este un înger. Cristi al meu este un înger, el a fondat raiul. El a făcut casa Parlamentului. Da, el a ajutat când... Da, el l-a invitat pe Amidamarul din desene, el a făcut valul testoasei prima dată, el este Cristi. El are numai note de 10 în carnet. Deci dacă dai foile de carnet, Cristi al meu are 10 peste 10 în carnet? N-are cum Cristi vreodată în viața ta? Cristi? Niciodată. Era Billy, scurt story time. Fratele vostru, pe balcon, 14 ani, mă uitam, iarnă, vă dați seama, știți cum e iarna, nu știu, pentru mine iarna e un anotimp care mă face să mă deschid, să fiu mult mai bun, să fiu mult mai sufletist, nu știu, parcă simți mirosul ăla de sărbătoare în aer, parcă simți că vine Crăciunul, vin toate sărbătorile alea frumoase care te fac să te simți mai bine. Bun, Ninja, știți cum suntem noi ăștia care avem suflet de copil, când ninge, s-a terminat, deci băi, poți să fie zăpadă până atâta, tu ești acolo, zăpadă, te bucuri, mă. Bă, tu ești în zăpadă, te bucuri, băi, poate să cadă blocul cu tine în zăpadă. Băi, măcar e zăpadă. Asta contează cât e copil. Ție nu-ți pasă, ești nebun. Băi, mai țineți minte că eram copii și arăta la televizor? Băi, nu mai puteau unii dintr-un sat, ești nebun la cap să iasă să mănânce coaie sale. Dar nu ne păsa. Nu, băi, măcar e zăpadă. Atâta contează că vine uraganul Katrina, ești nebun la cap cu blocurile peste noi și să dărâmă tot. Nu contează. E iarnă. E zăpadă. Asta e tot ce contează. Așa, și stăteam și mă uitam și vedeam cum ninge așa, fulgie așa. Nu mai vezi tu fulgie așa. Așa. Și mă uitam pe geam, frumos. Îl văd pe Billy. Ia uite-l pe Billy ce plimbă câinele, bă. Acum, fiți atenți aici. Billy era cu chestiile astea. Billy plimba câinele, nu conta Billy dacă plimba câinele, dacă se plimba el singur, dacă era acum. Era așa. Nu pot imagina ce e mai bine, tu, că ești cu mine, tu. Adică era un pic mai... Dar nu contează. Tot omul nostru era. Deci așa era Billy, deci n-avea nicio treabă cu el. Acum, oameni buni, ăsta, el plimba câinele, un pichinez l-a mâncat, deci un pichinez ăla dășterea așa piciorul numai, săracul, era... Avea 450 de ani, mai trebuia să găsești Fountain of Youth. Să-i dai un pic să bea la câinele ăla ca să-și revină că era cam bătrân. Care s-a uitat la gen Pirații din Caraibe, Fountain of Youth, dacă bea ăla, înțelegeți voi. Așa, și era acum Billy, cu lesea aia lungă așa, una-i dotai. Nu pot imagina că te mai bine, tot, că e mai bine. Bă, și odată mâncava,
Asta am auzit. Ajutor! Ajutor! Asta am auzit, ajutor de 2 ori. Și vedeam câinele, mâncați-aș gura ta, băi, deci vedeam câinele. Ați înțeles? Băi, când, ce credeți, mă, frate? A căzut ăla în canalizarea de căcat? Băi, când a căzut în canalizarea de căcat, băi, și trăgea câinele după el, mânca-v-aș gura voastră. Băi, frate, a căzut ăla, mânca-v-aș gura voastră cu tot cu câine, bă, în canalizarea de căcat. Băi, voi vă dați seama, mânca-v-aș gura voastră? Voi vă dați seama că s-a dus ăla cu tot cu câine în canalizarea de căcat? S-a dus, băi, ești nebun la cap, a început să iasă lumea la balcoane, ajutați copilul, mânca-v-aș gura voastră că a căzut în canalizarea de căcat. A venit aia cu furtună de pompieri. Avea un asta de asea. Adevărul că a căzut în căcat. Vrei să mă mint? Că făcea așa când a ieșit în canalizarea de căcat, uite așa făcea. Ați nebunit la cap. Păi pe bune acum.